Bine ați venit la un nou video. Nu mă așez comod, pentru că regula numărul 1. Când facem o butășire, trebuie să alegem corect materialul. Haideți! În primul rând, alegem un soi care ne place. Să fie dulce, să fie rezistent la frig. Ceva de genul ăsta. Cu o pulpă moale, zemoasă și dulce. Apoi alegem ramurile. Primul rând, alegem grosimea. Trebuie să fie cel puțin de grosimea degetului. Chiar dacă eu am degete mai groase, cu cât este mai gros, cu atât este mai bine. Intervalele dintre noduri trebuie să fie cât mai mari. Deci vedeți aici sunt foarte apropiate, internodurile sunt foarte apropiate. Această ramură nu este bună. Am să o tai și pe aceasta ca să vedeți mai de aproape în laborator. Sunt destule. Sunt destule. Eu zic că am exagerat puțin. Dar haideți să ne apucăm o dată de treabă. Să alegem acum crengile pentru butășire. Cele subțiri nu sunt bune. Le dăm deoparte. Chiar dacă este mai gros, este verde, nu este bun. Îl dăm deoparte. Trebuie să fie cel puțin de această grosime, vedeți? Grosimea degetului meu, cam așa trebuie să ne alegem butașii. Și acum am să opresc două, trei crengi și vă explic care sunt cele mai ideale. Deci secrete la butășire nu există, există doar informații bune, informații să pornim cu butași de calitate pentru a avea plante de calitate crescute viguros. Numărul 1. Pornim cu un butaș gros, vom avea ramuri groase, viguroase, sănătoase. Pornim cu un butaș subțire, vor genera ramuri. Deci vor genera ramuri mai subțire decât butașul. Dintr-o creangă cu multe internoduri, cu multe noduri pe ele, nu vom obține decât o aglomerație de ramuri mici, care la început vor face o tufă inutilă. Smochinul are o capacitate de a face rădăcini incredibilă. Nu contează dacă este subțire. Nu contează cum facem tăietura. Nu contează dacă rupem și îl punem în apă sau în pământ, face rădăcini. Nu asta vreau să vă explic. Oricine poate să creeze rădăcini la smochin. Smochinul este incredibil cât de repede face rădăcini. Important este cum plecăm după aceea cu plantele. Deci în partea de jos tăiem exact lângă mugure, deci partea unde va face rădăcini, drept. De genul acesta. De ce? Dacă o ia în toată porțiunea aceasta, îmi va face rădăcini peste tot, aotice. Dacă tai imediat lângă mugure, va face o porțiune evantai de rădăcini. Planta trebuie să se agațe bine în teren. Deci în acest mod evităm să-mi facă rădăcini doar de o parte. Vă face rădăcini circulare. Deci în partea de jos, tăietură dreaptă pentru rădăcini. În partea de sus, unde este mugurile, oblic. Izolăm cu pastă cicatrizantă, încât să nu fie o cale de acces insectelor, apei și chiar și frigului. Va proteja mugurile care este aici. Folosind un butaș de calitate, gros, drept, obținem imediat plante viguroase care vor da naștere la ramuri mai groase
Evitați pe cât posibil ramurile pentru butășit cu foarte multe internoduri, pentru că vor genera foarte multe ramuri și foarte subțiri, haotice. Vom obține o tufă fără valoare. Deci regula numărul 1, alegeți un butaș gros, cu puține internoduri și vom avea plante sănătoase. Din primăvară vom face selecția mugurilor, vom lăsa doar un mugure care se va dezvolta rapid și se va îngroșa rapid. Vom direcționa toată energia pe acest mugure. Deci ceilalți muguri îi eliminăm. Punem butoașul nostru direct în pământ, îl udăm bine, putem să-l facem rădăcini și direct în apă, le va face mai rapid, dar rădăcinile născute în apă nu vor fi atât de viguroase, vor fi puțin mai slabe. Ideea este să pornim direct în pământ. Nu e bine să facem butaș de niciun fel de plantă în apă, pentru că acele rădăcini vor fi obișnuite cu o anumită umiditate și o anumită lumină. Când începem să le punem la întuneric, un alt mediu, nu știu dacă vor reuși să treacă acest pasaj. Și acesta este pregătit. Putem chiar să și-l acoperim cu un pet. Pentru nopțile geroase care o să vină, putem să-l acoperim cu un pet, să nu prindă ger. Butașul putem să-l punem direct în pământ. Nu este nicio problemă dacă este protejat cu un pet. Sper că și acesta a fost un video util, sper că m-am făcut înțeles. Îmi puteți lăsa un like. Cursul de cultivare a smochinelor va continua pas cu pas. Lucrări de toamnă, lucrări de primăvară, lucrări în timpul vegetației, tăieri în verde și așa mai departe. Stați pe aproape și nu veți pierde.